Da, nu știu, mă ocup cu filmatul deocamdată. Păi, toată lumea vine la grădina zoologică. Păi și ce să facem? Deocamdată filmăm. Că avem o mamă cu mulți pui în drumul taberei și tare bine ar fi să fie adoptați, castrați, să nu se mai înmulțească. Să-i ajutăm. Probabil sunt păduchioși, sunt flămânzi. Bine. Haideți că vă sparg camera. Asta ar fi penal și ați, ați răspunde în fața legii. Hai, ia-ți viteză de aici. Hai, pleacă de aici. Nu mă alungi pe mine din stradă, nu? Păi, dar pleacă de aici. Nu, dar nu plec de aici, că sunt om liber. Nu, nu-i strada dumitale. Dar nu mă filmezi tu pe mine, băi. Filmez pe cine vreau, că e un drept fundamental. E un drept fundamental. Se numește libertate de exprimare. E scris și în Constituție și în Convenția Europeană și în Declarația Universală a Drepturilor Omului. Ce ai zis, că? Că mă bate, că mă calcă, că mă pișă, mă amenința. Nene cel în tricou roșu. Păi făceați ceva anume? Filmam niște pisici și lui s-a părut că fac ceva ilegal. Unde e nenea? Unde e ea? De aici, în stradă. Ați vrut să chem poliția? Am chemat poliția. Bună ziua. Lăsați camera. Nu, asta e camera mea și e dreptul meu fundamental. Deci nu. Ascultați-mă o secundă. Vă dau frumos. Încetați cu camera. Lăsați camera jos, vă rog. E camera mea și fac ce vreau cu ea. Lăsați camera jos, că nu faceți camera. E camera mea. Sunt niște pisoi aici. Și i-am spus, zic, domnule, ce faceți? Păi da, filmez pisoi, foarte bine. Grădina zoologică s-a închis aici, da? Așa. Nu, nu sunt pisoi mei. Și chiar dacă ai fi al lui, sunt în stradă. Și până m-a filmat pe mine. Păi, de ce să mă filmez? Să ne dai și nouă cu un buletin. N-am. Da. Ce să spuneți cum vă numiți? Brega, Oleg. Cum? Oleg Brega. Ce s-a întâmplat? M-a amenințat că mă bate, că mă pișă, că în tot felul. CNP-ul? Încetează cu camera aia. Lasă-mă, omule, acum cu poliția nu mă mai ameninți. Păi da, eu nu te ameninț deloc. Da, mai devreme m-a amenințat, am da? Pe video cum mă ameninț. Poliția l-a cunoscut și dumneavoastră dacă continuați să-l întărătați pe eu sunt pe domeniul public. Și eu sunt pe domeniul public. Stați-vă un pic. Haideți să o rezolvăm, da. Eu sunt pe domeniul. Domnul și eu sunt pe domeniul. Domnul meu nu are voie să mă filmez. Ok, o să mergeți apoi voastră în instanță când dacă așa și o să o rezolvați. Dar până una alta nu vreau să existe un conflict da. Verbal între dumneavoastră aici. Domnul spune, dumneavoastră vă spune spăsul, noi întocmim exact. Documentele care trebuiesc și se rezolvă, păi, da? Se poate, dar fără a exista conflict verbal acum între dumneavoastră. Aveți la dispoziție 90 de zile să vă deplasați la secția 25 poliție pentru a depune plânze. Da? Când ok, dar v-am sesizat pe dumneavoastră și am dovadă. Da, m-am sesizat. Nu e suficient? Frumos, luați dovada și vă duceți și depuneți plângere. Este la plângerea prealabilă. Nu ați fost amenințat cu mine de față, da? Ok. Noi facem documentele noastre cu privire la cine a sesizat dumneavoastră, cu cine spune mine, domnul. Filmează pisoi, iar 90 de zile dumneavoastră ați secției depuneți sesizare scrisă, da? Care asta e de aici, așa? Carul domnului, exact. Da, da, da. Bine, o să văd. Cu ceva, mai spuneți-mi odată. Cum v-a amenințat cu... Ei, nu mai țin minte că eu nu am așa limbaj, dar s-a înregistrat aici. I-am spus că îi spart camera atâta. A, atunci da, da, de exemplu, da, da, a zis că îmi spart camera. Nu i-am da. Spus că îl bat, că îi fac, că îi trec, nu i-am spus da, că îi spart camera, camera, nu? Da, atâta tot. Bine, o să vedem. Dar că de ce l-ați filmat așa pentru curiozitatea noastră? Filmam pisici. Pisici? Da. Are aici o grădină zoologică. Și s-a alertat că îi filmez pisici, parcă sunt pisicile lui și m-a alungat de aici. Adică eram în stradă, nu eram la el acasă. Mașina aia te-a alungat. Bine, bine.
Am înțeles. Deci, v-am spus, noi o să domnim oficial, dumneavoastră aveți termen 90 de zile, pentru că este la plângerea dumneavoastră prealabilă. Mergeți, ne puneți la sediul secției. Bine, mulțumesc. Faceți stipulare acolo când data de am avut conflictul cu... Mulțumesc. Așa și se găsește fișa care o duie, da? Mulțumesc, o zi bună. La revedere.